Salut, oameni buni și bine v-am regăsit la Minecraft. Hai să vedem. Așa arată caracterul meu, unde e caracterul și așa. Aici apăsați și aici e caracterul. Mi l-am pus pe ăsta. Mi l-am schimbat peste... Hai să jucăm pe survival. Am mai jucat și data am mai jucat și data... Am jucat și data trecută pe survival. Dacă vreți puteți să vă uitați la canalul meu. Hai să vedem. Am căzut. Survival e foarte greu. Credeți-mă, e foarte greu. Uai! Ce faci, uai? Te omor, uai! Uai! Vino încoace, uai! Uai, am nevoie de lână! Uai, vino încoace să-ți iau lână! Uai! Vino încoace, cât nu e seară, că nu vreau să mor! Uai, vino încoace că te bat! Și lână! Da. Există și oi în Minecraft. Da, oameni buni, există și oameni. Știam de mult că există. Pentru că m-am uitat la videoclipuri și știam că există oi. Dar cerbi nu există. Cerbi. Nu știu de ce. Nu mă întrebați. Hai să urcăm înapoi. Eu nu pot să dau din third person, cum vedeți caracterul. Vă întrebați de ce? Pentru că eu joc pe telefon. Dacă vreți să jucați și voi, nu puteți. Ca să știți, pentru că n-aveți niciun buton. Sau așa. Dar hai să dăm în florile astea. Creeper, explodează. Mulțumesc că a explodat. Auzi ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Se poate așa ce? Hai să ne păcălești, să ne păcălești. Nu vă mirați, nu vă mirați.
te beuen. Ora, mama, gya, ulala, what's up? Mama, gya, ulala, what's up? Tata! Oh my god, vin zombilei. Am și mărit, deci gata. Nu știu dacă mă văd în partaloni scurți. Mai e? Din alea șmecher, da, mai sunt. Mai sunt. Ok. Ne ducem acasă? Da. Ok. Așa? Mai sunt? Da, mai sunt, așa mi-a spus mama. Într-o zi. Așa, hai să vedem să adunăm din asta. Și este și note. Hai să vedem să adunăm din asta. Probabil. Liber. Fără. Mergem pe jos. Da. Pe jos? Da. În grădina publică? Da. Face mișcare. Ok. Tu dacă obosesc, eu face mișcare. Bă, zombie, mă, nu știam ce mă atacă. Bun, hai să săpăm în jos. Poate să dau câte ceva. Sper. Ia uite, până unde coada la bac. Aici. Hai, până aici. Tata. Tata. Ce? Până aici? Nu. Deci, coada de la bac până aici, nu? Nu? Tata. Tata, vorbesc cu tine. Aici e coada? Păi, până în ciclină unul departe. De ce atâta e un eveniment? Ce, mă? Pleacă lumea la mare, tata, că e liber azi. Știu, Pleacă da. la mare, pleacă în concediu, că de astăzi până marți sunt liber, știi? 5 zile. Și se plimbă.
Da, da. În apă știi cât m-a zburat creeperul din apă. M-a zburat undeva, în tot apă, dar un pic mai sus. Da? Da, creeperul sub apă. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Da, da, nu înțeleg de ce rezist atât de mult în apă Ce în nu? survival eu. Adică, Adică rezist foarte mult în apă cu balonașele. super. Da, da, o să mor. Deci mă mai. Pa. Sper să mori. De ce? Nu știu, nici eu. Nu pot să... Nu o să mor, nu o să mor, ba da, o să mor. Mai aveam un pic și ieșeam. Mai zic nimic. Da, da. Deci Adică- am făcut la